Să nu te prind că porți Stronger With You. Este un brand de parfumuri pe care pasionații îl consideră cel mai bun. Să nu prind pe unul că și-a parfum ca și prietenă său. Nu. Dar atât de mult îmi place încât mi-e foarte frică să miroase și altcineva ca și mine. Mama, dacă vine porumbelul ăsta aici, mare bucată ce-i prind. Vine școala, Chico, și trebuie să te faci să miroși cel mai bine de acolo. Îți trebuie un parfum bun, puternic. Am scăpat, se termină vara, putem să ne putem în sfârșit parfumurile Beast Mode. Îți dau pentru toate bugetele, de la 100 de lei până la mulți lei. Așa că trebuie să mă duc să-mi iau o șapcă. Bun, dragii mei, n-aveți idee ce mă bucur că am revenit pe YouTube. O să fiu rapid să nu ți se răcească mâncarea. Dacă nu ai mâncare în față, nu accept să te uiți la video ăsta. Du-te ia un snack rapid ceva. Iubesc YouTube, dar e foarte mult de editat. Și eu sunt o persoană foarte leneșă. Dar foarte mulți mi-a cerut să revin pe YouTube și mie îmi plăcea foarte tare. Nu le pun într-o ordine. Toate parfumele de aici îmi plac în ordine egală și m-am chinuit foarte tare să aleg doar 10, că mi se pare că foarte multe se potrivesc pentru școală, dar cred că fiecare de aici are acel ceva, acel wow ce bine miroși, acel Alex, Luca, Cristian, eu nu-ți miros așa. Îți plac foarte mult parfumurile de designer. Nu minți, că și mie îmi plac. N-au cum să nu-ți placă. Fă bine și ia-ți Stronger With You Powerful. E cel mai puternic la ora actuală din toată seria, pe departe. Ține foarte mult pe piele. Proiectează bine, dar ține etern, gen între dușuri ține. Și îi Stronger With You clasic, castane cu caramel, dar învelit cu cireașă. Cireașă care îi prezentă în primele ore, că după aia se cam duce. Dar rămâne foarte siropos și rămâne ADN-ul ăla de Stronger With You cu un twist acolo. Deci niciodată nu se uscă complet în intensely. Foarte frumos. Și faci o bulă foarte mișto în jurul tău. E super nice să te simți la școală cu el. Cred că o să fac prima oară designerele. Am dat spoiler la ce urmează. Arabești affordable și nișa. Nu greșești cu niciun Jean Paul Gaultier. Cu niciunul. Poate cu lemalul ăla albastru de care miroase a tată. Dar cu ultramal sigur nu greșești. Toată lumea are elixir, care e și preferatul meu. Paradise Garden, Le Male Parfum. Don't sleep on this. Don't. Pară cu vanilie, cu bubblegum. E super dulce, mega sexy. Iubesc parfumul ăsta și pe o femeie îl iubesc. Batch-ul meu e foarte vechi, nu că mă laud, dar e cam din anul lansării. Și e foarte puternic, adică mai mult de 2 pufuri sufoci pe toți. Ține 12-14 ore. Știu că acum ai reformulat. În continuare, cred că 9PM e o clonă foarte bună la el. Dar are o finețe anume care nu prea poate fi replicat. Se găsește ușor pe site-uri pe la 300 și un pic de lei. Cred că își merită fiecare bănuț. Ăsta pentru școală o să rupă mereu. Și îl poți purta și în club sau la date-uri. Azaro EDP e o bombă dulce, caramel, vanilie, tot ce vrei are în el. Și îi absolut superb. Dar dacă vrei ceva mai versatil, care chiar dacă e un pic mai cald în clasă, că știm cum suntem toți acolo, transpirăm unul și ne suflăm în ceafă, ia-ți parfum. Are ghimbir, îl face mai spicy, îl face o idee mai serios. Nu te speria. Ăsta nu e un parfum serios, e vanilie. Dacă mă crezi sau nu, eu am primit mult mai multe complimente pe parfum decât pe EDP. Cred că îmi place mai mult EDP. Da, e wow rău. Și e parfumul prietenei mele preferat pe mine. Rupe asta. Mamă, dacă vine porumbelul ăsta aici, mare bucată ce-i prind. Bun, Chico, gata, serios, trecem la parfumul de nișă. Eu nu dau gatekeep la niciun parfum, mă cunoști. De asta e parfumul meu semnătură. E ăsta și Pacific Chill. Mi-a fost foarte greu să vorbesc de el. Nu că n-aș fi vrut să știi tu, dar atât de mult îmi place încât mi-e foarte frică să miroase și altcineva ca și mine. Sunt convins că și tu ai asta. E același motiv pentru care toți avem codul ăla cu dacă prietenul meu și-a un parfum, eu nu mi-au ca și el. Asta e sfântă. Deci să nu prind pe unul că și-a parfum ca și prietenul său. Nu facem așa aici. Tocmai am observat că sticla mea are chestia asta aici, care nu cred că e de la sticlă, că n-am mai văzut-o și pătează un pic eticheta. Credeți că fac parte dintr-un ritual și gen sticla mea e numărată și eu ales-o sau? Miroase a vanilie, a condimente, a citrice, spicy, cremos, plin de busuioc, plin de lemnul ăla pe care îl face Quentin Bish, Akigala la ud pe care îl pune în boa imperială în tot ce lucrează el practic. E unul dintre cele mai superbe parfumuri pe care le am eu. Cu ăsta nici nu se pune problema că o să miroși cel mai bine, dar nu e genul ăla de parfum de pac intră el înaintea ta. E parfumul ăla pe care îl simte când te îmbrățișează, e parfumul ăla pe care te dai cu el și te simți tu bine. Și dacă te simte cineva, sigur o să zică sau o să gândească ceva. Bon Parfumer s-ar putea să fie și brandul meu de parfumuri preferat. 230 de lei am dat pe parfumul ăsta de nișă, de la Serge Lutens. Deci e cacao maxing. E efectiv cacao cu ciocolată, cu piele, cu fum, dar foarte multă cacao, foarte dulce, foarte dens. Gen, știi că îți parfumurile alea care sunt foarte aerate, e ca și cum ți-ar curge printre degete senzația aia. Ăsta e ca și cum ar fi un mare zid. Nu poți să treci prin parfumul ăsta. E dens, e ca și cum ți-ai băga o lingură de cacao în gură, știi că de-abia o mesteci. Jesus fucking Christ cum e. Iubesc brandul Gisada, dar este un parfum în particular de la ei care e foarte underrated. Gisada Titanium. Ia foarte multe branduri de designer și le amestec împreună. Gen, nu ai greșit dacă ai spune că e Azaro amestecat cu Stronger With You, amestecat cu Jean Paul Gaultier Elixir. De aia niciodată nu l-am numit nișă, că mie nu mi se pare nișă Gisada. Toate mirosa designer. Parfumul ăsta e și dulce, e și spicy, și făcut să fie magnet de complimente. Știi la ce parfum mă refer? L-am purtat ieri, păi a mirosit fenomenal. Deci m-am dus pe la magazin, m-am mirosit în continuu, ca un...
Îl poți mirosi literalmente oriunde, Dagra, Sephora, și îl găsești la 300 ceva de lei pe net. Mi se pare o variantă perfectă pentru școală. Wow, foarte wow. Pentru mine ăsta e parfumul daily, de nișă, suprem. Știi că există parfumuri la care trebuie să ai un anumit mood ca să le porți. Ăsta le are pe toate, împreună și funcționează. E foarte versatil, miroase extraordinar de bine, e mega puternic, miroase a ceai, a lemn, a smochine, cremos, verde, lemnos, sofisticat, le are pe toate, îți jur. Gen, știi când te îndrăgostești de Angel Share și Erba Pura prima oară, că așa am fost toți, așa te îndrăgostești prima oară de ăsta. Urmează affordable sau arabești, astea sunt toate undeva la 100 de lei, 100 și un pic. Pentru școală, eu chiar nu cred că sunt mai bune. Nu trebuia să fie o surpriză pentru nimeni că parfumul ăsta intră aici. Și dacă nu-l puneam, e sigur că comentariile arătau la tafalem grei, nu-i bun pentru școală. Ba da, îi rupe maxim. Îi ceai negru plin cu vanilie, cu lemn de santal care îl face foarte cremos, smochine, dulci, complex, foarte mult ceai, neapărat. Mamă, ce furtună vine. Nu este dată să port parfumul ăsta să nu mi se zică că miros a bomboană Raffaello. Miroase a bomboană Raffaello? Nu. În nasul meu nu. În nasul nimănui. Nu vreau să ți-l cumperi să crezi că o să miroși a Raffaello. Îți jur că eu neironic nu cred că este odată să nu-mi fi zis cineva asta. Nici măcar n-are cocos. Liam Gray nu îi clonul la Gris Charnel extract, e clonul la Gris Charnel simplu. Adică nu are cardamomul ăla, nu e așa de spicy ca și extract. Dar vreau să știi că seamănă foarte bine între ele. În caz că nu te lasă sufletul să dai 1000 de lei pe un parfum, ăsta e 100 și ceva și e acolo miros. Să nu te prind că porți Stronger With You. Season Rise de la Reeves e un parfum care mă spar din prima. Din capac, acum, după ce o mai sta, miroase foarte tare a Stronger With You. În momentul în care îl dai pe piele și mai ales prima oară când l-am sprayat, nu o mirosit aproape deloc ca Stronger With You, decât în dry down. Acum miroase în deschiderea Stronger With You și își păstrează ideea aia, dar merge complet în direcția lui. E și mai puternic decât batch-urile actuale de Stronger With You. Mi-a intrat în ochi. E foarte bine lucrat pentru un parfum arabesc. Vrei să arunci 100 de lei rapid ca să miroși bine la școală, ia-ți ăsta. Ultimul parfum din listă, dar nu ăla din urmă, este un brand de parfumuri pe care pasionații îl consideră cel mai bun. Și de obicei e același la fiecare. Amouage. Când miroși parfumurile de la Amouage, după ce ți-au mai dezvoltat un pic nasul, îți dai seama că sunt niște capodopere, că îs aproape perfecte, că au tot. Amouage de ceva timp încoace o mers pe o altă abordare. Majoritatea parfumurilor care ies acum sunt comerciale. Ceea ce nu mi se pare neapărat rău, pentru că ieșit Amouage Outlands, care e probabil preferatul tuturor de la Amouage. Deci dacă chiar nu vrei să miroși ca și alții și nu vrei aceeași chestie dulce, cauți parfumul din mâna mea. Ray Hantera îi clon după Amouage Outland. E greu de imaginat mirosul. Ideea e că e foarte spicy, e un pic pământiu, e și dulce, de la rășini și de la vanilie combinate. Asta îl face și un pic cremos, dar se simte și cardamomul foarte bine. E daily driver. Daily driver. Ăsta, dar numai pe perioada rece, nu acum. E foarte frumos. Atât de bine lucrat. Încât uneori chiar te întrebi, wow, chiar dau 100 de lei și primesc asta? Put my life on it că-ți merită banii. Da, repet, mai bine du-te în Obsentum, miroase Amouage Outlands, fă-ți o idee, încearcă să devii familiar cu el și după aia ia-ți 10 sticle din ăsta dacă îți place până nu dispare, că e foarte bine lucrat. Poate nu blind buy safe totuși. Bine, chicos, mă bucur maxim că ați ajuns până aici. Vă mulțumesc din tot sufletul. Îs foarte sigur pe parfumurile astea. Deci n-am emoții că nu o să vă placă unul în caz că dați blind buy. În afară de alea la care v-am avertizat că nu safe blind buy. Neapărat butonul ăla de like, că mă ajută să fac mai multe videouri. Vezi că sunt foarte leneși. Deci dacă îți plac videourile astea și vrei să mai fac, am nevoie de susținere. Îs needy. Apasă neapărat butonul ăla de subscribe și clopoțelul să nu cumva să ratezi notificările, cum mă ocup eu să te fac să miroși cel mai bine din toată școala aia. Vă pup maxim, stay parfumați!